Președinte, cum comentați declarațiile lui Florin Cîțu, prin care face apel la social-democrați să nu mai facă promisiuni care nu pot fi respectate, făcând aici probabil referire la pensii? N-am văzut apelul, dar noi avem un angajament în ceea ce privește pensiile și cred că o să le discutăm în interiorul coaliției. Pe de altă parte, am văzut că Marius Budăi, ministrul Muncii, sugera ca Planul Național de Redresare și Reziliență să fie negociat în contextul faptului că pensiile sunt plafonate de Comisia Europeană la 9,4% din PIB, iar Florin Cîțu spunea că nu se poate face o renegociere a PNRR-ului. În primul rând, am vorbit de la început, de când a fost constituită această coaliție, de optimizare a PNRR-ului. În al doilea rând, nu plafonează Comisia Europeană niciun plafon în direcția pensiilor. Vom discuta și cu specialiștii să vedem. Este trecută acolo o contribuție la pilonul 2, care să rămână în continuare, nu avem nimic împotrivă, dar să nu fie prinsă în acest procent. Deci există soluții tehnice. De la 1 aprilie spuneți despre piața reglementată la energie. Vă mențineți ideea, pentru că și Florin Cîțu și mai mulți furnizori din domeniu spun că ar fi doar o amânare a creșterii prețurilor doar pentru un an. Nu, este o trecere peste o criză. Noi avem o criză, totuși, artificială. Prețul de producție nu a crescut la energie electrică și nici la gaze. Este normal să intervii în cazul în care există această disfuncționalitate între piață, între cerere și piață. La ce plafon ar putea să fie această piață? Vom vedea. Vom veni pe 1 aprilie. Președintele PNL susține că ar fi totuși o soluție provizorie, chiar dacă ea ar fi prelungită cu un an. Nu ai dreptul. Ai 6 luni cu 3 ani și am văzut Franța a făcut pe un an de zile. Dacă și alte state europene au recurs la acest lucru, cred că nu e o problemă să recurgă și România. TVA zero la alimente, mai luați în calcul acest lucru? O să discutăm. Nu cred că o să ajute TVA-ul zero la alimente. Deja avem un TVA redus la alimente. Am văzut alte țări europene au luat altfel de măsuri. Au plafonat prețul la alimentele de bază. Se pare că este mult mai bine. Oficialul OCDE care a venit în țara noastră a spus că sugerează ca România să ia în considerare extinderea implementării certificatului verde pentru mai multe activități și poate pentru anumite profesii. Noastră nu mai sunt, luați în calcul în coaliție. Nu sunt specialist în domeniu și știți foarte bine că am făcut un apel clar la oamenii politici, inclusiv la mine, să nu ne dăm noi mai mult cu părerea într-un domeniu adevărat, pe care nu-l stăpânim. Este vorba despre o decizie politică. Ne reamintim că certificatul verde, până la urmă, care ar fi trebuit să fie adoptat până la finalul anului, a fost oprit pentru că ar fi existat anumite probleme de neconstituționalitate. Care certificat? Noi avem un certificat verde conform unei ordonanțe de urgență în vigoare. Eu nu sunt de acord cu certificatul verde la locul de muncă. Prin urmare, deci, nu avem luați în certificat... considerare această sugestie a OECD? În Parlament exista a detaliat OECD-ul despre certificat verde la locul de muncă, nu la locul de muncă, obligativitatea, obligativitatea medicilor de a se vaccina. Am înțeles că 90% dintre medici sunt vaccinați. Despre ce? Sunt un pic cam tardive aceste măsuri. Dar a fost criticată rata mică de vaccinare din țara noastră, susținând că România are cea mai mică rată, 41%. Nu avem cea mai mică, dar cu adevărat este o rată redusă. Ar trebui o regândire a campaniei de vaccinare? E foarte greu să... E ușor să schimbi miniștrii, e ușor să creezi majorități, este foarte greu să recâștigi credibilitatea României. Mulțumesc mult! Mulțumesc.